Bună dimineața, dragilor, și Hristos a înviat, cu adevărat a înviat, cu adevărat, cu adevărat, lăudat să fie numele Lui. El este cine a zis că era, că este, și El a făcut ceea ce a zis că va face. Haleluia! Glorie lui Dumnezeu în veci de veci. Biblia, Cartea Sfântă, nu este doar o carte. Ea este cuvântul lui Dumnezeu lăsat din generație în generație, din generație în generație, pentru copiii Lui. Haleluia! Ce minunat! Ce minunat Dumnezeu avem! Am avut o convorbire azi dimineață cu cineva care m-a împins să fac acest scurt mesaj, pentru că este o temă, una dintre cele mai importante pentru biruința noastră zilnică. Cum am zis data trecută, noi vrem sau nu vrem, deja suntem în această luptă spirituală, duhovnicească. Și niciodată nu vom câștiga această luptă zilnică plângând de mila noastră, de jălea noastră, sau mai rău ca atât, fiind nemulțumiți pe viața noastră zilnică, cârtind. Zilnic arătând la degetul cine-i vinovatul. Argumente, certuri, dezbinări. Niciodată. Și ca să fiu cu adevărat la punct cu mesajul acesta scurt, vreau să vă zic așa. Care dintre voi înțelege ce înseamnă lupta duhovnicească? Că noi niciodată nu vom câștiga nicio luptă, nici cât de mică, fiind cu gândirea firească. Noi trebuie să avem gândirea lui Hristos. Niciodată nu vom câștiga nicio luptă cu argumente, cu arătarea de degetelor cine-i vinovatul. Și cunoaștem foarte bine că cele mai mari lupte se dau în casa noastră, între familii, între neamuri, între frați, surori, în biserică. Dar cea mai mare luptă este în casa ta. Dacă nu știi să câștigi bătălia începând cu firea ta însuță, cu inima ta, continuând cu copiii tăi, cu soacra ta, cu soțul tău, cu soția ta, cu părinții tăi, nu vei putea birui acest monstru care ne urăște de moarte. Și spune Biblia că Satana urlă ca un leu turbat, caută pe cine să înghită. Când se dau anumite argumente, bătălii în casa noastră, presupunem, zicem așa, că chiar se întâmplă în casele oamenilor, exemplu care vi-l dau, să spunem că copilul tău, fata sau băiatul, a declarat că vrea să fie, că el este gay, sau fata că e lesbiancă, sau soțul a venit și a zis că nu te mai iubește, că el nu este fericit cu tine, că vrea divorț, sau soția ta veșnic nemulțumită, cârtitoare, ce nu i-ai face, tot nu-i nici cum nu o poți mulțumi. Cum ne luptăm?
Credeți că este doar așa viața? Cum se udesebesc copiii lui Dumnezeu? Pentru că toată lumea, creștini sau necreștini, oricare religie n-ar purta, trec prin circumstanțele vieții dureroase, trădătoare. Unele circumstanțe te dau la pământ, te pun pe pastile de depresii sau, mai rău, o pui pe băut, pe droguri. Cu ce ne deosebim noi, copii de Dumnezeu? Dumnezeu! Haleluia! Oare cum trebuie să fie purtarea noastră zilnică, începând din casele noastre, în societate, la serviciu, la școală? Oare cum ar trebui să fie statutul nostru, știind că suntem templul Duhului Sfânt, că suntem purtători ai cuvântului lui Dumnezeu, știind că cuvântul lui Dumnezeu, care este puterea superioară, noi avem această armă puternică, o sabie cu două tăiușuri în noi. Dar cum o folosim? O folosim noi? Și dacă o folosim, cum o folosim? Ce important este, dragilor, să ni se pună în minte și în inimă adevărul acesta. Nu vei putea câștiga nicio bătălie certându-te cu copilul tău, cu soțul tău, cu soția ta, cu părinții tăi, cu sora ta, cu fratele tău. Nu vei putea. Nu. Nu, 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 nu. Nu. Cuvântul lui Dumnezeu, care este o sabie cu două tăiușuri. Autoritatea. Dragilor, vă provoc. Începe. Și dacă nu știi cum să folosești această autoritate, cuvântul lui Dumnezeu, puterea Duhului Sfânt, să câștigi mai întâi bătăliile începând dinăuntrul tău, cu membrii familiei tale și așa mai departe. Vă provoc să vă rugați: Tată, deschidem ochii, luminează mintea, că Iisus, scrie în Luca, o trebuit să lumineze mintea ucenicilor săi, ca să priceapă Scripturile, ca să înțeleagă Scripturile. Noi ne rugăm așa. Ori doar din obișnuință folosim cuvântul lui Dumnezeu. Dacă o faci din obișnuință, nu vei câștiga niciodată. Ochii tăi nu vor fi luminați niciodată. Că acest diavol care urlă ca un leu turbat, caută pe cine să înghită. Tu, ca capul familiei, ca bărbat, ca femeie, ca mamă, ca părinte, ca tată, vei fi atacat în primul rând. Dar prin cine? Pentru că tu, ca părinți, ca soț, ca soție, țineți casa și copiii. În ce atmosferă cresc copiii tăi? Cum îi înveți pe ei că Dumnezeul nostru este un Dumnezeu cu adevărat, care El stă pe tron și nu este nimeni ca El? Cum? Prin viața noastră, luând orice situație, orice gând care vine și te atacă, orice săgeată arzătoare, cu cuvântul lui Dumnezeu,
începe și te roagă: Doamne, luminează-mă. Eu am această armă puternică, luminează-mă. Cum să o folosesc într-această situație? Doamne, mă doare să văd că copilul meu o luat calea ce rea. Doamne, mă doare că soțul meu a fost amăgit de diavolul crezând că o altă femeie poate să-l facă mai fericit. Doamne, mă doare că soția mea nu vede lucrul meu greu, nu vede că îi fac tot pe placul ei. Doamne, mă doare. Arată-mi ce să fac. Terminați să vă certați. Nu aduce niciun bine, numai rău. Cum scrie Biblia? Nu vă mâniați, că mânia aduce numai la rău. Dacă vrei cu adevărat să guști din biruința care Hristos ne-a promis-o, pune mâna pe sabia Duhului Sfânt, care este cuvântul lui Dumnezeu, autoritatea supremă. Presupunem că ai înțeles. Da, Doamne, cu adevărat, femeia aceasta zice ceva care face sens. Dar te pui pe genunchi, nu simți putere, te simți doborât, depresie, durerea inimii ți-e așa de mare, parcă nu iasă cuvintele. Nu știi cum să te lupți cu ceea ce ți s-a dat. Te simți un învins. Doamne, cum? Stai în tăcere. Lasă lucrarea Duhului Sfânt să te ridice duhovnicește, stând pe genunchi. Cereți iertare de la Dumnezeu că te-ai luptat în zadar cu pumnii în vânt. Cereți iertare de la Dumnezeu că ai ignorat faptul că ție ți s-a dat puterea Duhului Sfânt să fii mai mult ca biruitor, nu ca toată lumea firesc, nu ca toată lumea obișnuind cu predici, citirea Bibliei, ne ducem la studierea Bibliei, grupuri de bărbați, grupuri de femei, strângeri, fără niciun rezultat. Cereți iertare de la Dumnezeu că ai trăit în ignoranță, ai gândit firește, ai trăit firește, dar este timpul, Doamne, să mă ridici, să mă luminezi, să-mi arăți valoarea cuvântului Tău. Învață-mă, Tată, învață-mă cum să folosesc cuvântul Tău, ca Satana să nu aibă câștig de la familia mea, de la viața mea, de la credința mea, de la durerea inimii mele. Învață-mă, Tată, să trăiesc duhovnicește. Chiar dacă Domnul te-a luminat cum să folosești cuvântul lui Dumnezeu, tu crezi că diavolul imediat va fugi? Chiar dacă ai înțeles cum să îl omori pe diavolul, cum să-i distrugi planurile lui în casa ta și asupra vieții tale, crezi că el se va spărea și va fugi? Nu. Tu trebuie să stai tare pe poziția ta, pe determinarea ta, să omori, să-l calci în picioare, să fugă el. Dar trebuie să fii determinat, să lupți această luptă până la urmă cu cuvântul lui Dumnezeu, cu dragostea lui Dumnezeu. Familiei tale arată-i dragoste prin adevăr, prin Duhul tău blând și smerit. Dar când te pui pe genunchi, când pui mâna pe sabia Duhului Sfânt, tu nu mai ești acest Duh blând și smerit. Ai pus toată armatura a unui ostaș al lui Dumnezeu. Oh, sana, aleluia! Aude cineva? Rita soramena viratura calearea.
este Domnul, aleluia! Aude cineva? Mesia, glorie ție! O, razătanii masorii catrabeia! Aude cineva? Când te pui pe genunchi, nu mai ești acel om care toată lumea te crede că tu ești. Poate la nimeni nu vede, fizic ești doar o femeie, o mamă, o soție, dar în Duhul, în Duhul, aude cineva, în Duhul, în văzduh, tu ești așezat cu Iisus Hristos pe tronul Lui de Domn și Stăpân. În Duhul, tu înțelegi că ai o armată de îngeri care se luptă împreună cu tine. Credeți că vorbesc prostii? Citiți cartea lui Daniel. Citiți ce a făcut Daniel. Voi credeți că Daniel a mișcat inima lui Dumnezeu să vină în ajutorul poporului lui din cauza că el a intrat în post? Determinarea lui să se oprească de rugat până nu vine răspunsul. Răspunsul vinea din prima zi, pentru că Dumnezeu a știut inima lui Daniel și determinarea lui. Iisus Hristos este Domnul. Dar tu cine ești? Că tu ești trupul lui Hristos pe pământ, biserica. Capul, Iisus Hristos. Tu ești trupul lui. Tu ești ochii lui, picioarele lui. Tu ești trupul lui Hristos pe pământ. Ce faci cu aceasta titlu cel mai înalt care există, care a existat vreodată și care va exista încă de acum încolo? Noi purtăm acest titlu glorios, minunat, puternic, Dumnezeu. Noi suntem templul Duhului Sfânt pe pământ. Noi suntem puterea Duhului Sfânt pe pământ. Aude cineva? Vrei să guși din biruința lui Hristos pe pământ? Începe din casa ta. Biruiți răul cu binele. Răspunde înapoi cu blândețe. Nu se primește deodată. Câteodată se primește, dar câteodată nu. Dar nu înseamnă că pui un stop. M-am săturat, îi spun eu tot ce gândesc. Îi spun eu ce depinde de ea, de cine este el sau ea. Nu. Ai greșit odată, pocăiește-te. Ridică-te. Stai pe poziția ta de credință. Până la urmă. Stai în determinația ta. Stai în spărtură. Veghetorule ce ești. Că Satana te va încerca să vadă. Chiar știi tu cuvântul lui Dumnezeu? Chiar știi tu cine ești? El nu va fugi deodată. El se va lupta pentru răspunsul care Dumnezeu ți-l trimite. El se va lupta. Dar cine, dacă nu armata dumnezeiască, a biruit? Iisus a zis că l-a văzut pe diavolul aruncând din cer. Haleluia! Haleluia! Vrei și tu să vezi? Vrei și tu să vezi cum diavolul fuge din casa ta? Vrei și tu să vezi? Stai pe poziția ta, determină-te. Doamne, până aici, până aici am luptat cu firea. Dar de acum încolo vreau să fiu duhovnicesc. Fiți binecuvântați, iubiții Domnului Iisus Hristos. Amin.